Gata, prieteni, uitați-te, mă alături de bucătar. Ești bucătarea, am o misiune pentru tine, frate. Te rog eu. Știi care e problema? Trebuie să taci, taci, Olga, trebuie să bagi iepurile la ceaun. Da, ăsta nu mă lupie. A? Nu-i bine, nu-i lasă patronul. De ce? Nu-i lasă patronul să mă ceaun. Păi numai că mă urmărește. Și-mi poartă ghinion. A, uite, au venit banii. Cum? Cine e? Poliție, cine e? Cine? Ha? Zi-mă, bagi iepurile la ceaun. Nu mă lasă bombițe, mă. Că mă urmărește prin casă. A, vrei să spui că sunt pe și iepurele acum? Da, mă, frate. Se urmărește și iepurele. E malefic. A venit Fanele. O, Fanele! Salutare! A venit Fanelu. Trebuie să plătească Andrei. Ce faci, Fane? Felipe, la vreasă. Da, adevărat? Da. Bravo, frate. Bine ai venit. Hai la masă să mănânci ceva, să bei ceva. Vii? Olga, ce cu tine de ești așa calmă? Ce s-a întâmplat cu tine? Iau și tu, că e bine să-i fac în pat. Păi cum să stăm mai nazi, era puțit în casa mea, în patul meu. Miros în patul tot de bocheană, de la... Ai fost acolo, ai fost acolo și ai văzut? La fel vechi. Nu vezi bloc, uite de pe bloc. Să mă uit pe bloc? Uite-te pe blocuri, frate. Mă uit pe blocul lor acolo, să vezi ce văd acolo. Vețivi, dragi, îndonitor. Auzi că stă cu sticlele sub pat, de bere. Auzi, auzi numai piva de asta avea. O lasă să vadă și acum e... Cum e să dormă și eu într-un pare cal, dormi și eu o săptămână, două. Dar eu am dormit o viață de acum, să dura și de pace, de tot, și de tot. De asta și eu cu 5-6 zile, până o las eu. Să vadă cum e. Menajer am puțit, a drag. Cu neamul ei am puțit, cu fratele ei am pus căriacul ăla. Dar urât ce ți-a făcut Tommy, pe bune. Ce? Ți-ai aranjat și tu treburile pe acolo, lucrurile, și a venit cu jeapca în casă. Păi dacă e un leșinat, murea de foame, aduna gunoaie din, de acolo, de la Cruș, să mănâncă din tomberoane. Uite acum am luat porcul, mă rog, tomberoane. Porcul nu Olga. Acum pe bune, să mănâncă porcul. Și murăturile. Degeaba zici tu mănâncă cătă, pintea, pintea pleacă, cătă ce mănâncă? Nu mănâncă nimic. Păi cum să mănâncă, Tomică? Când taie porcul o să moară. Nu moare porcul, moare Tomică. Dar auzi, eu am auzit că porcul are probleme psihice, e bolnav cu capul. E tot ca Tomi, mănâncă pe Tomi. Așa mi-a spus lumea. De aia am dus porcul, ca să mănâncă pe Tomi. Auzi, că porcul e bun. Nu te duci, bă. Mă. Să vină să dau să bei ceva. Mă, bucătare. Vino, a, da. Auzi că porcul e pe tratament. Da. Ha? Pe ce tratament? Neurologic sau... Neurologic. Sau care probleme? Să fii mai blândiți cu el. Înseamnă că are probleme cu picioarele porcului. Nu știu, frate. A avut un insult aia. Azi? Da, m-a sunat. Și vine, m-a sunat și știi de ce nu l-a tăiat, bă, Aline? De ce? Cum să tăi porcul? Porcul fiind pe bază neurologică. Nu l-a lăsat porcul, a certat. El nu are pasă cu porcul. El a venit sărac. A venit sărac, a băgat menajera banii la jocuri și la băutură. Da, am văzut un aparat. A luat porc menajera. A băgat banii la aparate și la băutură. Ia, ia asta, ia pe tine, că nici astea nu știu. Da, mă, Olga, și nașpa. Unde e cea caia mea? Era aici, pe scaun. Nu știu, e acolo, la spatele. Unde? Aia, uite, la Alina. N-a ca Alina. E? Stai acolo. Nu, mă, că vine aici să vorbesc cu Olga pe filmare. Zi, Olga. Ce, Olga e? Păi tu ești originala. Vreau să fac și o vizualizare pe spatele tău. Ia, mai scoate vreo prostie pe gură, ceva. Mai scoate, audiență. Zic că lași casă toată lui Tomi, te-ai lipsit de tot și de copii, te-ai lipsit de ce mai duci la pintea care să răci la Dumnezeu. Bă, mă merită de... cineva pe mine, la cât am făcut pentru ei. Nu mă merită niciodată să mă vadă personal. Pune la cameră, să mă vadă numai filmat, dar personal nimeni nu o să mă mai vadă. Nici pintea. Nici pintea, nimeni. Dar ne-am zis ce-a făcut pintea. Mulou, pintea, mulou. Ba da. Mă, Olga, de ce v-aș certat? Măi, bucătare, auzi că s-au certat? Toată lumea spune că s-au certat. Eu m-am trezit la 12 și ei de la 6 dimineața la 12 se ceartă. Și eu când mă trezesc nu mai văd nicio ceartă. Nu știu nimic. Se termină repriza. Tomi, auzi că vorbește de noi pe live-uri, pe astea. Eu n-am văzut nimic, am dat lumea comentarii. Ce spune Tomi? Să-ți aleagă praful de el.
Vrea și viză. Aia. Cuțitul, dracu, unde are cancer pe colonă, a uitat. Nu vrea viză, că am înțeles. A uitat că m-am dus și am dat 2000 de euro de s-a operat că avea cancer pe colonă, a uitat, am dat banii mei. Olga, tu vorbești de geloasă, spui așa de tot. Da, femeile sunt geloase, astea care erau cu mine, gazicile mele și se certau cu mine și spuneau de mine, spuneau de geloase. Dacă nu mai ai nicio treabă cu un om, nu mai vorbi de el. Păi el de ce vorbește de mine, spurcatul, dragul, de ce vorbește? El vorbește două, trei zile și i-am lăsat și patul, și porcul, și casa, și copii să scap de el. Și tot nu scap de el, ce tot vorbește de mine? Șmecher. Ce? E stăpân pe pasărica mea, ce are el cu pasărica? Să leagă praful de capul lui și de viața lui. Păi i-am lăsat casă, i-am lăsat copii, murători, porc. Ce mă margă, mai vrea pasărica, nu să fac de aia. Auzi, pasăre. Să ia pe menajera puțină. Colibri. Auzi ce spune bucătarul, tu ai pasăre, n-ai păsărică. Ai de la pelican, de la dupătii. Am nevoie de la capul de pe capul ăla. O pelicanul baro. Ce vrea de la mine? Ce vrea de la mine? Mi-a lăsat patul, stă cu menajera, copii, da, murători, da, lemne. Da. Care bărbat nu vrea să-i lasă o femeie ce i-am lăsat eu? Mai trebuie curentul. Dar ce mai vrea de la mine, că eu nu știu. Cu ce mai se plătești facturile? Ce mai vrea? Curentul. Eu n-am dat față pe de zic ce. De ce vorbești de mine? Mă, dacă ne-ai fost la porc, eu nu știu că n-am fost, că ne-ai dus porc acasă, ce-ai spus? Nu l-ai văzut. A, a dat în mine, a, cu paharele secrestare porcul afară. I-a dat afară. Auzi, a secrestat porcul și i-a dus afară. De ce nu dai la 112 ca secrestat porcul? M-am speriat, intra să mă depresie de spică. Și-a țărit păsărica. Acum când ai zis de depresie, ascultă. Nu, voiam, Tomi, știi de ce am fugit? A lăsat porcul. Că văd păsărica. Nu, zicea, ai făcut așa, ai făcut așa. Dar și tu ce vrei? Vei păsărica? Nu ți-o dau. Ba nu vreau, eu am zis, nu ți-o dau. Și-am fășit. Și-a lăsat porcul și-a lăsat tot. Băie, dar porcul ăla e sequestrat acolo, sună la poliție. Hai sună la 112, sună pe speaker acolo. Nu, mai lasă acolo, nu. Decât să dau păsărica, mai bine las și porcul și casa și copiii și tot. Nu, nu mai mă duc, gata. Auziți și voi ce vrea acesta, Tommy. Păsărică. De-aia face așa. Acesta om stă cu copiii lui, nu minte casa. Lasă că stă cu copiii lui, cu cătă, cu pintea, zice, asta ar praful de el. Mocană. Cum mocană? Păi uite, stă acolo pintea. Până la copiii mei, gata, termină cu copiii mei. Care copiii tăi? Păi nu sunt tăi, că te-a luat la bătaie. A venit peste mine aici să mă omoare. Sunt al lui menajera copiii. Dar știi că Tomi nu-i tata lui pintea. Știi cine e tata lui Pindea? Răbican. Nu! Știi cine e tata lui Pindea? Bil! Bărbatul lui Marița, Bunibașe, e tata lui Pindea ăla, da. Să-l întreabă. Să vezi că noi trecut tata la certificat. Deci exclusivitate. Pindea lui sora mea, Olga, este Bill, țiganul ăla negru care l-ați văzut cu noi în filmări. Pentru că el era prieten cu Tommy de mult pe timpuri. Și așa eu trimitea pe Olga cu Bill în oraș. Da. Și ducea Olga și venea peste 3 zile. Mai avem o bombă, am primit comentarii. Că bucătarul e frate cu taică-miu. O, cam se mănânc bucătare, cam se mănânc. Auzi, bucătare. Ia tata și te-a dus în casă, erai copil. Așa a zis mult, a zis că patroana m-a dat de atunci, erau ei cu porturile, auzi. Da. Auzi, bucătare. Crezi că de aia e la tine de care și zi? Patroana apropiată. Că vine la tine să da. Care zi? Eu zic să mergem la test ADN. Acum da. Ce să face, că e și Dileaua pe trei. Și Dileaua e, da, frate, pe trei pe acolo. Auzi, cerea porcul de la sora lui Vitele, dar a supărat pe sora lui Vitele să-i dă porcul, a văzut videoclip. Și după aia zicea, lasă, că bine că m-a supărat, că nu că m-a supărat, ține Tommy porc. Așa zis ultima dată. Ține. Că dă-l dracu de porc. Nu-mi interesează porcul pe el. Păi da, dar era porcul că tăia și el, că era bucătar Ion. Ion Dileaua era bucătar și trebuia să-l tăie el porc. Da, și de-aia plângea. Păi da. Porc. Ai văzut ce da, are Dileaua, că ținea cu tine. Chiar. Să nu taie cumva Tommy porcul care încârpătă cu el. Așa zicea? Da. Am văzut pe lui. E gata.
Acesta porc Tommy. Acesta porc, da. Uite, deci tu care femei nu vrea să fie ca mine, să umblă, să distrează, să facă ce vrea, da. Și menajera să taie porcul, să facă curat, da. Să aibă grijă de Tommy, de copii. Tommy are cancer la colon, să aibă grijă de el, să-l spală, să-i dă mâncare la pat. I-a dus astăzi mâncare la pat, că nu mai poate Tommy, care are cancer. Leo! Bă, Leo! Bă, dacă că tu iubești cu asta, nu mai vorbi de aia. Ai interes? Păi dacă vorbeam o zi, două, trei, numai de ea. Deci Tommy o iubește pe Olga, frate, de aia face așa. Acum nu mai iubește pe Olga, iubește porcul. Păi că se iubește cu porcul, Tommy. Olga, crezi că poate să violeze Tommy porcul? Zi-mi. Știu, să întrebăm pe menajer. Bucătare, auzi, tu crezi că poate să violeze Tommy porcul? Ha? Ce-o fi? Asta e, asta e adevărat. Mamă. Ce faci? Bei bere, când ai voie să bei? Am băut două bere, uite. Ce? De bucurie, dacă ți-ai luat mașină, ți-ai luat bărbat, ți-ai luat... Unde mașina? Unde mașina? Lasă că vine ea. Așa, așa e imaginar. Nu mai contează. Măcar o cheie de la mașină. Ba da, ia. Așa mergea, că eu am uitat pe o cheie așa, că nu am cheia. Eu în Germania conduceam, mergeam în casă. Eu nu te-am eu de am până la 6 zile. Și mi-a rămâne 3 zile. Trebuie să mă duc jos la parcare să ne arăt mașină. Lasă că am eu cheie în bagaj, o rezervă, nu știu. Te-o dau pe aia. Și te bucuri de ea. Dacă tot îți plac cheile. Sau poți să-i brichetă de aia cheie. Da, dar problema e că n-avem bani de benzină dacă și-am mașină. Ce mai contează? Electrică, da. Electrică, da. O bag în priză. 17% de electrică. De unde de la Columb? Păi 16% de costum. Ce faci? Păi da. Bravo, Olga. Ca Ștefan. Ștefan a băgat de 5 milioane și ne-ai și înapoi. Bă, dă-te dracu, zic. Cum să construi tu benzină multă ca Alin? A dispărut Ștefan ca ăla al tău cu cuptorul. Da. Ce s-a întâmplat cu el? De când a fost cu voi la București, gata. Se ia robinetă, robinetă s-a făcut. Robinetă, asigurare? Asigurare făcea pe fiecare zi. Noapte la două. Numai noaptea. Deci acum când a plecat la robinetă. Păi, da. Ne-ați luat odată robinetă pe tot anul. Nu, n-auzi că era sub acoperire, lucrează omul la SRI și era pus de SRI pe noi. E agent. Da. Serios, de aia să duceam în București. Eu cred că au băgat un microfon în iepurele ăla. Agentul 007. Ia uite, cine a dus iepurele? El l-a dus. Nu, au băgat un microfon în el. Pastilele de iepure. Nu am făcut insulina, Olga. Nu, v-am plecat, eu n-am făcut. Nu-i chiar de insulina. Dar mai bei. Ce voi pierd? Nu mai vreau, dar dă-mi misiunea să o fac acum. Domnule. Aia neagă în tine. Era în casă, nu? Nu știu, acolo era. Maine! Întreabă cu Georgia. Marine! Deschide mașina. Ce faci cu Tunițe? Te-am prins. Tunițele, una a băut... Ia! Jiglăvi! Așa se zice la sârbi. Te-am prins. Mai primări de cu sticlele de bere, ce e aici? Meri și eu, Aline, meri și eu să beau. Cum să bei? Auzi, toată lumea zice că vin aici să mănânc, să lin farfurii. Eu muncesc aici, merit să beau și o bere să mănânc. Ei ce lingeau? Au lins manivelele. Doamne! N-ai văzut, că tu ai văzut cu ochii tăi cum a lins manivela. Cine zici? Și eu am lins farfuriile pe aici. Da. A, cum am înțeles. Ai înțeles. Acesta manivelă, da. Acesta manivelă, da. Da, da, da. Da o bere cu Tuniță și fă război cu ei. Război fac. Dă-le cu cârnați în cap. Da. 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 Când ați auzit, mamă, că te suferi pe mine, ce pusei pe prăjină să vă fac la pont lucrurile? Du-te într-o prăjină să le vezi cărnață. Mă duc să văd. Ce prăjină? Doamna Olga! Ia, unde ne-a trimis patroana pe prăjină? Oh, acesta cârnații! Da, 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 așa, da, mamă, ce-mi plac cârnații astea la tigaie, cu cartofi prăjiți și cu murături, voi vă dați seama? Mamă, yummy, yummy! Yummy, yummy!
acesta cârnatus, porcușor pe aici, avem, da, avem jumeri. Uite, mă duc aici. Pale, Gilel, uite, pale, că am zis, mă rog. Ce? Ce? Nu mai debu. Mica pe ce mi-a zis. Cine? Păi vreau să vorbim și eu. Să mănânc și tu, tanta voi, și să bem un pahar de vin. Vrei coceată? Pe care pe TikTok? E geloasă și tu pe TikTok? Gilu! Ce Giro? Voi știți ce înseamnă Giro? Da, omul e prost. Păi da, dar tu mă crezi pe mine prost? Da, mă crezi pe mine prost? Da, e bine, dar normal, dar nu spate. Lasă! Mai bine plec. Nu e. Adică nu e. Anca, eu m-am gândit că trebuie să te ducem la Balamut. Serios. Trebuie să te ducem, pe bune, nu mai ține, n-ai cum să mai... Uite, de știu cum de compost cu noi. Du-te și tu afară, ajută pe patroană. Dar aici cine a făcut aici? Cine fără de ce ai nesimțit? Aaa, dar trebuia să te supere. Să-ți pui mie, îți vede Dumnezeu, ții, te duce acolo mai bine. Nu, aici sunt. De ce îmi vede mie pe la urmă? Păi și ce, mă știu, vezi, sper pahare toată ziua? După cine sper paharele alea? Cine a făcut el? Cine? După măta? Ai zis după măta? Așa spui, după măta nenorocită? Lelea Aline, gata, la Aline, ia-te-a gata, gata, hai. Calmați-vă. Vorbe iubi așa. Lasă-o bade reacția ei. Lasă-o plestit. Nu vedeți ce reacție are? Să vezi tu. Pe bune prieteni, vedeți? Nu vedeți ce reacție are? Nu vedeți ce reacție cu ea. Nu ca Dolga, ți-ai niște glume. Ce glume faci cu mine? Cum ce glume? Hai, da, hai, da. Să vezi și noi un pahar de vină. Hai, la mine, pahară, tata, pe ce mi-e și mie loc. Da. Marita, nu mai fă mizerie, te rog frumos, nu mai supărați pe Anca ca să fac mizerie. Că faceți mizerie, aia, Marita. Nu mai fă mizerie, nu mai fă mizerie, gata! Uite, uite, rovnit la soare. Uite, rovnit la soare. Doamne, ce faci, Mărie? Ce să fac? Ce facem cu aceștia oameni? Lasă ce ai cu el. Tu nu te bagi ce face tatăl. Păi nu mă bag, uite, doar să supără pe ei, se enervează toți. Ce se întâmplă, nu știu. Olga, pe Olga, ascultă-mă, Olga a venit prea calmă. A venit calmă, că a fost cu ăla care a dormit cu Ilbercia și acum a venit calmă. A venit pricășită la mine în casă. S-a calmat? Da, cadă pe cap. Nu mai e nervoasă. Nu mai e. Doamne ferește. Ei se cadă pe ea. Doamne ferește. Nu cadă pe ea, pe ea, pe ea, Dumnezeu. Da, a venit pricășită. Fata pe cap, ce mai are? Așa se face. O nemernică. A, mea mai e nu vede că e oarbă, pe altele le vede. Pe fata ei nu vede că face picază. Această nemernică, Olga. Nu, pe fata ei nu vede. Nu vede, vede pe altele că fac prostii, dar ei, ea nu vede chiar. E pe altă moartă, mama. Ești ce vine peste mine, să mă filmează pe mine. Păi nu e el vestit la toată țara și moare. Că vestea mă nu vede. Nu știi că vestea mă nu vede. După la casă să ia furi ceva pe el și vine înapoi. Așa stă aici, mi se vă vestit și ea, vă face manița pe ea. Păi de ce face de când a venit? A băgat un lemn în suflată. A băgat un lemn să facă furat în cameră. A făcut ceva. A dus la Lăiețu de la dormit, dar cite până la fel. Eu știu ce n-aveam ce să facă ca să... Lăiețu. A dus Lăiețu. Ce aveți cu Lăiețu? Ești mic. Dar de când vei aici, parcă uitai de tot. Parcă mine nu m-a sărut. Ce uita? Ți-ți place? Cum ai uitat supărările? Aici, văd așa cum face, parcă mine nu m-a sărut. Am uși să se distrează la noi aici. Îi pare bine, am zis că e armosferă. E scandal aici. Mai râs, mai râs. Când e parcă asta? La noi se sparg foarte multe pare. Să nu mă și eu, prieteni, să zber la papi, să vezi ce fac. Dar unde-i papi? Acum mai să nu fie pomeni și să dăm papi pe se mâncătoare. Dar unde-i papi? La Craiova și zice că vine papi. Să zic că mai zi a făcut talente. Da, să mă duc cu ea. Să zic că te-au nebunit ăia. Da. Șatra. Doamne,
Ne aveam și o ață de aia cu vardiu, dar nu mai găsim nimic, l-au luat angajarță. Știi, ață de aia, ca lumea, frumos o pun și eu, așa se fac. Am văzut cum au făcut țigâncile în cămara aia, ce au pus la vorcane. Material de ăla de sac, așa, peste fără. Ai văzut ce? Și eu, dar nu mai am. Dar tu ai văzut ce? Au beciuri. Ai văzut? Nu vorbesc de la doamna Stira, la alții. Ce ai văzut pe TikTok? Ai văzut? Cât murători și ce? Au făcut murătorii cu cap. Și așa le-au ligat de frumos Aline și nici la magazinul de așa ceva. Chiar e frumos. A avut răbdare. Nu ăsta! Ăsta are talent. Uite, ăsta amărât așa cum el vede toată țara și le apreciază. Pe ale lor nu le vede nimeni. Înțelegi? Așa e, deci murătorii noștri le vede toată țara. Ce le-a văzut TikTok. La alții vede numai ei acolo. Păi așa da. E cum zice Alin. Le mănâncă pe ascuns. Da. A văzut TikTok-ul, le-a arătat. Hai, las. Da. A văzut TikTok-ul tot. Doamne, dar cât am văzut că să fac așa azi, ceva de frumos cu gust. Le fac frumos. Maline, dacă vezi greșin. Păi întotdeauna au făcut pregătiri frumoase. Mamă, doamne. Nu numai acum. Și cum arată și cum le-au pus pe raftul și, și să scrie bilețele la fiecare și tu. Cine e? Neamurile noastre. A, bă, nu ia să mâncăm și asta. Ce să faci acum? Unde-i vlogul tău? Uite-l ăla n-ai tine, tătă. Uite-l ăla cu asta. Bă, cine-o căutat pe asta? Da, n-ai, n-ai, n-ai. N-ai, că de-a simt una. Cred că l-a mâncat iepurele. Am înțeles că iepurele sub acoperire are microfon în el. Păi și unde să fie? Ștefan a dat un microfon de la înghițit iepurele. E microfonul în el. Nu e. Vede cu el. Asta au fost pe la magazin, să vadă dacă am mâncat. Cine a venit? Nu e. A venit, dar că nu e la magazin niciuna de dași. Eu nu știu să vă pupăm, prieteni! Pa! Aline!